Hello! Haideți că o să mă loghez și de pe laptop ca să vă pot vedea mai bine. Imediat, 2 secunde. Bună, Cristina! Bună, Alexandra! Bună, Mirela! Bună, Ruxi! Haideți că am avut ceva emoții. Cum să mă loghez? Mi-a apărut acolo sesiune video. Nu știu cum să mă loghez mai exact de pe grup. Bună, Cristina! Bună, Andreea! Bună, Mihaela! Vă mulțumesc foarte mult că ați intrat să mă vedeți. Bineînțeles, nu să mă vedeți neapărat pe mine în persoană, ci să vă vorbesc despre extensiile de gene, mai exact despre extensiile de gene din gama de lux, pentru că eu pe acestea le folosesc și le cunosc cel mai bine. Bună, Gabriela! Bună, Alexandra Marcu! Am ceva emoții, dar na, vorbesc cu voi, sunteți oameni la fel ca și mine. Bună, Angie! Ok, o să lucrez și de pe laptop, pentru că, na, cu siguranță sunt persoane ce nu au reușit să dea cerere pe grupul respectiv, de Lux Academy România, și atunci o să încerc să le redirecționez către pagină. Stai să-i răspund. A fost ideea lui Cezar. Lucrează și de pe laptop, că cine știe? Bună tuturor, ca să nu vă spun numele la toate, dar ca să începem această sesiune video cu succes, vreau să vă spun că în funcție de interacțiunea voastră cu mine, bună Anca, în funcție de interacțiunea voastră cu mine, că m-a întrebat cineva la un moment dat dacă ofer diplome, în general, sinceră să fiu, nu-mi place să ofer diplome pe bandă rulantă pentru orice, știi? M-ai văzut, gata, pac, diploma. Nu. Prefer să ofer diplome pentru oamenii ce sunt cu adevărat interesați de ceea ce le vorbesc și o să fac ca un fel de mini concurs, să spunem așa, în momentul în care, și o să mă repet mai spre sfârșit, la fel, în momentul în care se va încheia sesiunea, în funcție de atenția voastră către mine și către ceea ce vă explic eu vouă pe parcurs, o să fac o postare cu o întrebare. Și în momentul acela în care voi veți răspunde la postarea respectivă și veți da răspunsul corect, înseamnă că ați fost atente și veți primi o diplomă. Stați să-i răspund Giuliei. Giulia Juju, nu știu dacă a reușit să se logheze. Să-i scriu aici. Ok. În primul și în primul rând, dacă bănuiesc că știți majoritatea dintre voi, în momentul în care sunați la noi la firmă să plasați o comandă sau plasați o comandă online, nu știți 100% fiecare gamă de extensie de gene pentru ce este recomandată. Eu de foarte multe ori, dacă văd într-o comandă, nu știu, un 015, întreb clienta pentru ce tehnică de volum vrei să optezi, păi eu ți-aș recomanda un 012 și tot așa. Și vreau să împărtășesc cu voi toate informațiile legate de extensiile de gene. Și atât cele negre, cât și cele color. Julia Juju, te-am căutat peste tot până te-am găsit. Uite că m-ai găsit. Mă bucur foarte mult că sunteți într-un număr destul de mare de fete interesate pe partea de extensii de gene. Am văzut că au fost foarte multe live-uri și bravo fetelor pentru faptul că ați făcut atâtea live-uri pline de informații. Nu am stat să ne plângem de milă și să stăm închise în casă și atâta tot. Am încercat care mai de care să gătim, să aplicăm buchețele pe bureței, să facem live-uri, ba chiar să înregistrăm cursuri online. Pe partea aceasta de cursuri online încă este în derulare, încă lucrăm, deoarece partea de filmare este
relativ poți să faci o filmare într-o zi, dar editarea îți ia mult mai mult timp în general să editezi cadrele și tot, tot, tot. E, atunci vreau să încep. Bună, Alexandra Grecu! Atunci vreau să încep prin a vă vorbi despre produsele de gene din gama de lux. Cele mai căutate la noi sunt, bună Cătălina, cele mai căutate la noi sunt cele din gama Supreme Ink și Pro Silk, sau cum le mai spuneți voi și le găsiți pe site, Premium Silk Lash. Dar vreau să vă vorbesc puțin despre ele. Așa, Diana, de acolo, de sus, de tot, din peninsulă, ne asculți, Diana Mătușa. Cele două game de extensii de gene Supreme Ink și Pro Silk sunt diferite. Multe cliente m-au întrebat dacă le pot combina între ele și o să încep prin a vă vorbi puțin despre fiecare gamă în parte. Supreme Ink și Pro Silk. Cu acestea două o să pornesc. Supreme Ink, din câte vă aduceți voi aminte, înainte existau extensiile de gene din păr natural, de nurcă. Mink, practic, înseamnă nurcă. E, au fost scoase de pe piață și atunci noi am încercat să readucem pe piață niște extensii de gene ce redau aspectul natural al firului de păr de nurcă. Și atunci am făcut gama de lux Supreme Mink. O să vă și arăt. Nu știu dacă se vede foarte clar video. Voi, dacă puteți să-mi spuneți, vă rog, dacă vedeți clar imaginea. Cele din gama Supreme Ink cu imită părul natural de nurcă se îngustează de la bază către vârf cu 2/3. Deci cu 2/3 se îngustează. Iar cele din gama Pro Silk se îngustează cu o singură treime. De Supreme Ink imită părul natural de nurcă, sunt mai moi, mai fine, mai mătăsoase, iar cele din gama Pro Silk imită firul de geană naturală. Acestea se îngustează de la bază către vârf cu o treime. Bună, Alexa! Vă mulțumesc mult de confirmare că se vede bine. Deci acestea sunt din gama Supreme Ink. Negru intens mat. Ok. Și o să vă arăt și din gama Pro Silk. Puteți să vă luați și notițe, să scrieți. Gama Supreme Ink se îngustează de la bază către vârf cu 2/3, iar gama Pro Silk se îngustează cu o singură treime, înspre vârf. Supreme Ink-ul imită părul natural de nurcă, pe când Pro Silk-ul imită firul de geană naturală. Ambele sunt de un negru mat intens. Și acum haideți să vorbim puțin când folosim Supreme Ink, când folosim Pro Silk și cum le putem noi combina aceste două tipuri de două game de extensii de gene. De exemplu, dacă am o clientă și are genele naturale mai firave, atunci eu prefer să îi aplic cu Supreme Ink. Nu înseamnă că cele din gama Pro Silk sunt mai rigide. Dar fiind mai subțiri, clar și greutatea este mai mică pe geana naturală. Tot la fel, în general, eu 99% aplic seturi complete. Am preferat să mă obișnuiesc așa, să aplic seturi complete, tocmai ca să nu mă învăț leneșă. Și atunci, când aplicați Supreme Ink, este obligatoriu să aplicați cap-coadă, 100%, pentru că se vor vedea către vârf mai subțiri, mai soft. Pentru începătoare, nu aș recomanda Supreme Ink, doar dacă, nu știu, la cursul de începători ce la o... Da, Andreea, da, avem și pe site din detaliile respective. De exemplu, dacă mă sună o clientă începătoare și o văd că în comanda ei are 0,15 grosime Pro Silk, eu încerc să o conduc către 0,15 grosime Supreme Ink. De ce? Pentru că vreau să o învăț să lucreze cu extensii de gene mai subțiri. Ușor, ușor o să iasă de pe piață extensiile de gene de această grosime 0,15. Sunt foarte rigide. Mai sunt cliente ce comandă 0,15 obligatoriu și le folosesc pentru 2 și 3D.
tot timpul când le-am întrebat, răspunsul a fost, așa vor clientele. Nu, clientele trebuie să le educăm noi și nu trebuie să ne facem griji că dacă nu facem cum vor ele, o să plece în altă parte. Fiecare persoană în parte își alege clientela și clientela este după chipul și asemănarea ei. Exact ca și la unghii. Dacă ție îți place să faci unghii scurte și doar cu o singură culoare, atragi clientelă de genul respectiv. Dacă o să-ți vină vreo clientă și vrea gheruțe sau altceva, nu ți va ieși, de exemplu, sau nu te va reprezenta acel lucru și nu-l vei face cu drag. Ok. Care întrebare, Angelica? Presim că asta este întrebarea. Așa. Cele din gama Supreme Ink sunt de grosimi și curburi diferite. C, C, C și D. C-ul este o curbură naturală, CC-ul este o curbură intermediară, iar D-ul este o curbură mai dramatică. Întotdeauna putem mixa curburile între ele, cum ar fi C-ul cu CC-ul sau CC-ul cu D-ul. Niciodată nu sărim peste o curbură la modul folosim C-ul cu D-ul. Doar dacă lucrăm pe trei rânduri, să aplicăm pe ultimul rând D-ul, pe rândul din mijloc CC-ul, iar pe rândul deasupra C-ul și, bineînțeles, de lungimi diferite. Ok, haideți că am mai primit aici o cerere pentru grup. Îmi spune cineva că vrea să se uite la video și nu reușește. Ia să vedem. Ok. Bineînțeles, dacă mai aveți întrebări pe parcurs, bine, le puteți scrie. Eu încerc să mă uit aici în față să văd la fiecare ce întrebări îmi puneți. Ok, Mădălina, Bianca, Leila. Și Andreea din Satul Mare, Pușca și Andreea. Trainerul nostru din Satul Mare. Așa. Dacă o să vă spun cum se fac buchetele de genuțe. Nu știu dacă să vă spun din bucătăria mea personală. Chiar ieri am filmat cam 5 ore pe partea de buchete, deoarece vreau să vă arăt toate tehnicile de formare a buchetelor. Este nevoie de o aparatură foarte, foarte profi pentru a putea filma până la cel mai mic detaliu, astfel încât să vă fie foarte ușor să vedeți pas cu pas toate tehnicile de formare a buchetelor. Mai durează puțin până o să fac un curs online, pentru că deja aici vorbim despre un curs. Să fiți atente toate la tot ceea ce vorbesc. Nu uitați că o să vă pun întrebări după acest live. Ok. Deci am început cu cele două game de extensii de gene, Supreme Ink și Pro Silk. Le cunoașteți absolut toate. Să nu vă fie teamă să combinați curburile între ele. Partea cea mai frumoasă este că la Supreme Ink avem și grosimea 0,03. Cu ea puteți face până la 45 de volum. Eu, în general, fac un volum până la 16 de, dar din două buchete, astfel încât rezistența să fie cât mai mare pe geana naturală. Și am mare grijă ca baza să fie foarte, foarte subțire și nu prea lungă. Baza trebuie să fie medie, ca și piciorușul, mă refer, să fie mediu ca și lungime. Ok. Am spus că vreau să vă arăt diferența, sau mai bine zis, asemănările dintre Pro Silk și Supreme Ink. Acum cum ați intrat într-un număr mai mare pe parcurs, să vă arăt acestea. Sunt din gama Supreme Ink. Cele ce se îngustează de la bază către vârf cu două treimi, iar acestea sunt din gama Pro Silk, cele ce se îngustează cu o singură treime. Vreau să vă vin în ajutor astfel încât să vă fie mult mai ușor să comandați. Tot la fel, încă un lucru ce l-am observat eu pe parcurs este următorul. Multe clienți au comandat de la noi curbura CC, de exemplu, și li se părea prea intermediară și le vreau ceva mai dramatic.
nu, curburile nu sunt la fel la toate brandurile, diferă de la un brand la altul și cu siguranță v-ați lovit și voi de acest lucru. Să vă, mersi Cristina, să vă loviți de partea aceasta, să comandați un CC cu gândul că ar fi precum un D. Dacă lucrați cu un alt brand, recomandarea mea ar fi ca mai întâi să vă informați, deoarece eu am testat, am cumpărat de la diferite branduri casete cu extensii de gene și adeziv, astfel încât să îmi dau seama cum arată produsele respective, cum se manifestă și cum sunt ale noastre. Doar așa putem îmbunătăți calitatea produselor în general. Ok. Haideți să vorbim puțin despre grosimea 0,15. Nu știu câte dintre voi mai lucrați cu această grosime, dar credeți-mă, dacă veți coborâ mai în jos cu o grosime, o să vă fie mult mai ușor să aplicați, de exemplu, un fir cu fir cu 0,12 și să terminați într-un timp cât mai scurt, deoarece priza se va face instant pe geana naturală. Mulțumesc, Diana! Și acum, ca să vă fac așa o scurtă introducere și sunt sigură că printre voi majoritatea sunteți deja la nivel master și vreți deja să vedeți buchețele, asta am pățit și când am fost speaker în Japonia, mă așezam la masă, încercam să vorbesc și le vedeam că sunt mai plictisite și cum începeam să le arăt cum se face un buchețel, în momentul acela parcă le sclipeau ochișorii. Pentru că toate ne dorim foarte mult să învățăm să facem buchețele într-un timp foarte scurt. Aici este vorba de foarte multă practică și întotdeauna la prima clientă ce o avem pe pat întinsă, primele 5-10 minute vor fi puțin mai critice, pentru că durează puțin până vă intrați în mână să faceți buchetele, dar niciodată nu trebuie să vă apucați direct cu clienta pe pat, gata, eu vreau să-i fac buchete, n-am făcut în viața mea, hai să mă apuc, pentru că va fi un fiasco total în privința asta. Ok, vreau să vă mai vorbesc de două game de extensii de gene, cele din gama flat și gurd, o să vi le arăt și îndeaproape, deoarece sunt sigură că pe partea de Supreme Mink și ProSilk le știți majoritatea. Mulțumesc, Julia! Ok. Înainte aveam o gamă nouă cu extensii de gene plate, cu denumirea flat și mie mi se păreau că sunt puțin prea lucioase pentru gustul meu. Așa. Ok. Da, Cristina. Tocmai de aceea am adus și curbura DD. Momentan nu am adus pe lungimi, pentru că sunt destul de curbate. Ce îmi place la DD, culmea, este faptul că e foarte ușor de aplicat. Deși înainte la cursurile mele de începător le recomandam fetelor și le puneam în kit curbura C și curbura CC. E, curbura DD, cum este foarte, foarte curbată, ți este foarte ușoară poziția să aplici direct pe geana naturală extensia. O să vă arăt și DD-ul, să-l vedeți. Acestea sunt de curbura DD. Ok. Vă spuneam despre extensiile de gen din gama flat. Toate sunt de grosimea 0,15, deoarece ele nu imită firul de geană naturală. Sunt cu mult mai ușoare față de extensiile de gene clasice. Sunt extensii de gene plate, de negru intens, cu un aspect ușor lucios. Cu aceste extensii de gene, dacă facem un volum de 2D, de exemplu, aspectul va fi precum un 3D. Sau dacă aplicăm un 3D, vor fi precum un 4D. Și rezistența este mult mai mare. Alexa, în curând o să pui de dimineața până seara, o să aplici extensii de gene și nu o să mai timp nici să respiri. Nu trebuie să fii supărate. Măcar ne-am regăsit pe noi în perioada aceasta. Dacă vă uitați bine la ele, au un aspect ușor lucios. Colega noastră Cati din Brăila, de exemplu, utilizează foarte, foarte multe extensii de gene din gama flat, pentru că asta este cerința. Majoritatea clientelor
vor 2 sau 3D, dar în același timp vor să aibă un volum wow. E, dacă vreodată vă întâlniți cu vreo clientă ce vă spune, vreau volum, dar 2D. Sau vreau volum, dar vreau 3D. Și tu le spui, măi, nu vrei un 4, 6D, un RAS și un volum? Nu, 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 eu vreau 3D. Probabil se uită la preț și spun, măi, eu vreau 3D, dar cu volum. Și dacă mai are și 30 de gene la un ochi naturale și încă 30 la celălalt ochi, nu o să puteți să obțineți un volum. E, și atunci intră în joc extensiile de gene din gama flat, cele plate. Mai toate pățim partea asta. Să știți că în Japonia foarte rar vedeam fete cu extensii de gene la ochi, deoarece acolo este un lux. Practic, se presupune că și la noi este un lux să ai extensii de gene. Nu toată lumea și-l permite, dar noi româncele, în general, nouă ne place să investim foarte mult în noi pe partea de beauty. Să avem unghiile făcute, să avem extensii de gene aplicate, să fim tot timpul vopsite la rădăcină și tot așa. Multora nu le pasă, nu mă interesează că n-am ce mânca, vreau extensii de gene, vreau să am unghiile făcute. E, și atunci nu prea este ok să vă delăsați pe voi. Pentru că nu degeaba faceți cursuri de începător, cursuri de perfecționare și cursuri de volum. Nu trebuie să-i aplici unei cliente dacă ea spune că vrea 3D, dar vrea volum mare, să-i aplici cu prosil, de exemplu, grosimea 0,15. Niciodată, pentru că ea în timp, în 2-3 luni de zile, deja o să mai aibă 3 gene naturale la ochi și în rest goluri. Deci atunci, în cazul în care aveți cliente ce vă cer 2 sau 3D, dar spun că vor volum, cel mai recomandat este să le puneți fleturi, cele plate, ce v-am spus că le regăsiți pe grosimea 0,15, curburile CC și D. Să vedem ce ne spune Andreea Bălan. Da, este concurență. Să știți că România nu este o țară foarte mare, nu ne comparăm cu Rusia. Vorbeam cu colega noastră, Alexandra Britvina, de la Deluxe din Rusia. Ea nu face față să acapareze toată țara așa cum și-ar dori, deoarece este un continent imens, imens. Dar la noi, totuși, este ok, atâta timp cât ne respectăm pe noi, investim în calitate, rezistența este una foarte bună pe partea de extensii de gene, folosim un adeziv bun, nu de oriunde, concurența va fi întotdeauna și concurența este constructivă pentru noi. Și pentru voi trebuie să fie constructivă acea concurență. Nu trebuie să priviți cu răutate sau invidioase atunci când vedeți că concurența îi merge mai bine. Ba din contră, trebuie să înțelegeți că voi undeva greșiți și trebuie să investiți timp și să vă gândiți foarte bine ce trebuie să corectați, ce trebuie să aduceți ca și plus. E, tocmai de aceea eu tot mă duc la cursuri de perfecționare pentru volum, să învăț noi tehnici. Am fost ultima dată în Arad la curs de volum, unde am învățat o tematică foarte, foarte bună. Mersi, Andreea. Da, Purity Alpha e foarte bun. O să vă arăt și vouă, dar nu în live-ul acesta. Am zis că o să fac un video, un curs online, unde o să vă arăt într-o oră, pas cu pas, cum trebuie să aplicăm pe straturi extensiile de gene. Că v-am vorbit despre fleturi, am văzut în catalogul nostru de lux că mai sunt și alte extensii de gene plate, care nu sunt la fel de lucioase ca cele din gama flat, și sunt mai soft. Sunt destul de soft, mai soft decât cele din gama flat. Ele sunt din gama gurd, așa se numesc. Sunt tot la fel extensii de gene plate. Nu sunt lucioase, să vă arăt și în paralel. Ia, doar la preț și nu la calitate și la investiții și progresele care le faci. Știți cum e? Este ca la mobilă, tu decizi cum să-ți mobilezi casa într-un timp scurt și ieftin și la fiecare 2 ani să repari sau într-un timp mai lung și puțin mai scump. Nu neapărat înseamnă că ceea ce este scump este și calitativ.
Tocmai de aceea este foarte important să te interesezi de acel produs dacă este bun. De exemplu, noi la absolut toate produsele ce le avem din gama de lux sunt înregistrate pe un site internațional, se numește CPNP, unde au acces doar firmele, persoanele fizice nu au acces, firmele care vând produse cosmetice. E, pe acea aplicație CPNP, toate aceste produse sunt încărcate și sunt scrise ingredientele. Media de așteptare ca să-ți aprobe un produs pe Europa este undeva de până la 30 de zile lucrătoare. În momentul în care îți aprobă acel produs, tu poți să-l vinzi în România. Dacă ei nu ți aprobă acel produs, înseamnă că are un ingredient, produsul respectiv, un ingredient care este interzis în România și dăunează omului, atunci trebuie retras acel produs. Nu ai dreptul să-l vinzi. Altfel, dacă îți vine un control la salon sau nouă la firmă, ne pot închide firma dacă vindem un produs care este interzis pe piața din România. Deoarece firmele, fabricile ce produc extensiile de gene, adezivi, remover și toate aceste produse, nu fac parte din Europa. Majoritatea se află în Coreea, în Vietnam și chiar în China. Că tot vorbim de China cu ceea ce ne-au făcut ei. Dar să nu vorbim despre acest lucru. Ok. Deci v-am vorbit și despre cealaltă gamă, flat și gurd. Acestea două sunt. Dacă aveți întrebări, să-mi scrieți, fetelor, nu mă deranjează absolut deloc. Cum sunt zodia fecioară, îmi place tot timpul să-mi las totul organizat. Deci nu pot să-mi las aici tărăboi pe masă. Ok. Uitați că în tot acest timp de stat acasă, inițial a fost așa un șoc. Ne-am gândit ce facem. Ne apucăm și gătim și mâncăm, gătim, mâncăm. Noroc cu Asia Express că ne-am uitat zile bune la Asia Express și ne-am mai scos din această stare urâtă. La un moment dat am spus, stai puțin că eu mi-am scris în agenda, am atâtea planuri de făcut și nu aveam timp să le duc la capăt. Deoarece și voi, deși vă spuneți, îmi las o zi liberă, nu există așa ceva. Când vrei să-ți lași o zi liberă, te sună cea mai dragă clienta ta și strică tot programul. Și uite că acea zi liberă se transformă într-o zi de lucru. E, așa pățim și noi în general. De luni până vineri, până la 9-10 seara lucrăm și în weekenduri tot la fel lucrăm, nu cu publicul. Și uite că în această perioadă de pandemie și de stat acasă, din momentul în care ne-am mutat la curte, am zis gata. Din momentul ăsta trebuie să fac ceea ce mi-am dorit până acum să fac și nu am reușit din cauza lipsei de timp. Cum ar fi cursurile online. Multe cliente mi-au spus, Monica, dar nu poți să vii tu la noi în oraș să predai cursul respectiv. Mi este foarte greu să mă plimb din oraș în oraș să predau curs. Este o muncă foarte costisitoare să cauți sală de curs, paturi, lămpi și toate cele. Și plus de asta nu poți să aduci un pat din lemn cu un pat din fier, cu un pat vechi și toate cele. Am avut anul trecut, pe 10 iunie, am organizat un curs în București cu Anastasia Tomusiac. A fost un curs de un succes foarte mare. A fost mai degrabă un curs intern de perfecționare pentru toată Academia de Lux, dar cu siguranță o să facem și un curs la un nivel mult mai mare, unde să aveți posibilitatea să veniți și voi. Partea de cursuri online ce o să apară pe site-ul nostru vor fi clar de perfecționare, nu au cum să fie cursuri de începător, pentru că e foarte important să fii tu chiar acolo lângă clienta ta și să arăți exact cum să țină mânuța. La mine, după 2 zile de un curs de începător, sunt extenuată 100%, pentru că frica mea cea mai mare este să nu, Doamne ferește, să nu înțepe cu penseta clienta. Sau când îi izolează genele inferioare, Doamne ferește să nu-i facă rău. Pui Alina mi-a scris despre adezivii de lux, ce ne pot spune? Ok. Din câte am văzut la peste tot, la toate brandurile ce au apărut, că avem în România, deși chiar sunt foarte, foarte multe branduri de extensii de gene.
Am observat că noi avem cele mai multe game de adezivi. Și atunci când un client intră pe site-ul nostru, este foarte greu să se decidă ce adeziv să ia. Deși, dacă ați văzut atunci când intrați pe site și vă uitați la gamele de adeziv, vă arată la fiecare descriere condițiile optime pentru temperatură, umiditate, timpul de uscare și tot așa. Ce vă pot spune eu despre adezivi? În momentul în care ai un adeziv rapid și îl folosești iarna, pentru că el iarna se manifestă într-un fel și vara în alt fel. De exemplu, Purity Alpha. Da? Pentru că nouă când a venit adezivul Purity Alpha în urmă cu un an și jumătate, aproape 2 ani de zile, când a venit vara, ne-a adus probleme și nu înțelegeam de ce. E, problema care era? Pe timp de iarnă, noi păstrăm umiditatea constantă în camera de lucru, deoarece avem calorifer cu căldură, mai punem un vas de porțelan, îl agățăm de calorifer și punem apă în el și așa se creează umiditatea optimă pentru el și lucrează destul de bine. E, vara, clar ați văzut, umiditatea bubuie. De exemplu, în zona de sud, spre Constanța, de exemplu, către mare, umiditatea este foarte, foarte mare. E, și atunci, ca voi să scădeți acea umiditate și adezivul să răspundă la fel de bine, puteți să dați drumul la aerul condiționat, deoarece aerul condiționat usucă aerul din camera de lucru, asta însemnând că umiditatea voastră scade. Și folosind un higrometru, el măsoară atât umiditatea cât și temperatura, folosind un higrometru, puteți să vedeți cam cât timp trebuie să țineți aerul condiționat pornit, astfel încât să scadă umiditatea. Atunci când avem umiditate foarte ridicată, adezivul nostru devine foarte rapid și atunci când avem umiditate scăzută, adezivul devine mai lent. Așa. Ok. Și tot despre adeziv să vă spun, da, vara la mare e teroare. Gândiți-vă că în Italia, la colega noastră, Natalia Maximova, cei mai vânduți adezivi sunt Gold Expert Plus, este adezivul nostru transparent, care are viteză de uscare de 2-3 secunde. Și am zis, cum să se vândă bine Gold Expert Plus când are viteza aceasta de uscare? E, în zona Italiei este o umiditate foarte ridicată. Și atunci acest adeziv devine cam de o secundă cu viteză de uscare. Și asta este foarte vândut. La noi, mai mult în zona de sud, este umiditatea crescută, dar în rest ne putem descurca cu umidificator, cu un aer condiționat. Întotdeauna, după prima clientă, lăsăm un timp, un răgaz de un sfert de oră, timp în care, bineînțeles, ne facem ordine în zona de lucru, dar să readucem temperatura și umiditatea, astfel încât să fie constante. Ok, din gama Scent of Paradise, aceasta este ultima gamă ce am primit-o. În gama Scent of Paradise am primit adeziv, remover cremă, remover gel și primer. Le-am testat pe toate, bineînțeles. Le-am primit dinainte să primim partea oficială de gama Scent of Paradise. Întotdeauna așa mi se întâmplă, primim testere. Sunt foarte rapizi. Inițial nu înțelegeam de ce nu-mi rezistă extensiile de gene pe geana naturală, până mi-am dat seama că trebuie să fiu foarte, foarte rapid în momentul în care aplic cu acest adeziv. Deci dacă îl comandați sau dacă îl aveți, trebuie să fiți foarte, foarte rapide în aplicare cu acest adeziv. Are o viteză de uscare de până în 0,5 secunde. Așa, Gold Ultra Plus, da, Gold Ultra Plus nu ne-a lăsat niciodată la greu, tot timpul a lucrat în toate condițiile. Crimson Brown este un adeziv mai intermediar, dar este foarte elastic. Fiind foarte elastic, majoritatea clientelor să vă vină cu 90% din extensii. Bineînțeles, după 4 săptămâni. Nu prea vreau să exagerăm în general cu rezistența până la 8 săptămâni. Cine ar vrea să vină clienta după 8 săptămâni cu extensiile de gene pe vârful genelor naturale și să spună, vreau întreținere. Nu. Aplicare, tot setul vechi dat jos și facem o aplicare nouă. Da? Deci voi trebuie să faceți în așa fel ca în momentul în care aplicați extensii de gene, rezistența să fie de 4 săptămâni și când spun rezistență, la ce mă refer? După 4 săptămâni când vă vine clienta la întreținere, să nu aibă mai mult de 30% din extensiile de gene căzute. Așa, pentru umiditate scăzută încă nu am găsit marea dragoste în adezivi. Oh,
Marea dragoste în adeziv. Păi atunci dacă ai umiditatea scăzută, da, și îți vei lua, de exemplu, un adeziv cu o secundă, acel adeziv va deveni de 1,5 secunde, chiar 2 secunde. Da? Și atunci tu trebuie să-ți iei un adeziv mai rapid. Dacă ți vei lua un adeziv cu 0,5 secunde viteză de uscare, uite, poți să-ți iei și Centoc Paradise, el va deveni cu 0,85 o secundă maxim viteză de uscare. Și atunci cel mai bine ar fi să-ți iei un adeziv rapid, astfel încât să poți lucra cu el. Ok, haideți să trecem puțin mai departe, nici nu știu de cât timp vorbesc. V-am spus așa estimativ ca cât o să vă țin. Așa, dacă dăm setul jos, putem reaplica corect setul nou sau trebuie să așteptăm 2 zile apoi să-l punem setul nou? Nu. În momentul în care, să vă spun acum un mic secret, în momentul în care facem demontarea extensiilor de gene, eu nu recomand să facem din pensete o demontare completă, deoarece vom strâmba genele naturale. Așa. Nu. De exemplu, dacă noi aplicăm clientei 1, 2, 3 de maxim și ne vine la 4 săptămâni, ceea ce a crescut îndepărtăm din pensete, după care facem completare, întreținere, cum îi spuneți voi. Dacă îi aplicăm clientei noastre un volum 6 de 12 de, după un set de volum, niciodată să nu faceți întreținere. Se face set nou, aplicare completă. Dacă vreți, vă puteți nota această parte. Da? Deci clienta vine cu 2-3 de ce am aplicat eu după 4 săptămâni, îi dau jos din pensete ceea ce i-a crescut și îi fac întreținere. Dacă i-am aplicat volum clientei mele și îmi vine după 4 săptămâni, nu îi fac întreținere. Dacă îi fac demontarea de extensii de gene clientei mele, cu remover, fie lichid, fie gel, fie cremă, trebuie să aveți grijă la anumiți pași. De când mă întreabă Cristina ce remover prefer, gel sau cremă. Inițial am început cu gel, n-am folosit niciodată removerul lichid, tocmai pentru că este riscul foarte, foarte mare să intre în ochi. Mai ales că majoritatea avem ochii foarte sensibili, în general. E, și atunci am început cu removerul gel, după care am trecut la removerul cremă. De ce am trecut la removerul cremă? Pentru că în gama Scent of Paradise, cum ne-au ajuns removerul cremă, gama de remover cremă, este la fel de rapid ca și removerul gel. Undeva la 3 minute, maxim 4 minute, ca și viteză de descompunere a adezivului. Întotdeauna după ce am îndepărtat extensiile de gene, aplicând remover, cremă sau gel, niciodată nu mi-am trimis clienta la baie să se spele pe ochi cu spumă de curățare. De ce? Pentru că mai rămân mici particule la baza genelor naturale de adeziv ușor viscos și în momentul în care eu dau cu o soluție ce degresează, se produce o reacție chimică, iar acel adeziv ce se află în stare viscoasă se întărește automat. Și cum el se întărește automat, devine alb. Am mai întâlnit cliente ce m-au sunat și mi-au spus: bună Monica, am comandat de la voi în remover cremă, gel, lichid și uite ce mi s-a întâmplat. Și am pus-o să-mi povestească pas cu pas exact cum a procedat. Și am zis cum procedez eu. Și a spus în felul următor: după ce am demontat extensiile de gene, cu 2 dischete de machiante înmuiate în apă micelară pe bază de ulei sau dischetele de machiante ce le avem noi la Delux deja au apă micelară în ele, șterg foarte, foarte bine genele naturale, astfel încât să mă asigur că am luat tot surplusul de adeziv. După ce am șters-o cu acele dischete de machiante înmuiate în apă micelară sau bifazică, știu că îi mai spune, abia atunci pot să o ventilez cu mini-ventilatorul sau cu bombița, după care pot să o spăl pe ochi sau pot să o trimit la baie să se spele pe ochi. Eu, în general, nu le mai trimit la baie să se spele pe ochi, așa, cât timp să lăsăm după ce folosim gelul ca să aplicăm genele. În mod normal, după ce faci o demontare cu remover, nu trebuie să aștepți 2 zile și pe aceea să-ți revină clienta, sub nicio formă. Atâta timp cât ai îndepărtat toate extensiile de gene și tot adezivul de pe gene naturale, poți să aplici un set nou de extensii de gene fără niciun fel de problemă. Dar foarte important să fie curată baza.
o nouă întrebare ce am primit-o în zilele anterioare a fost în felul următor. Cum avem promoție la Natural Primer, Pure Primer, Primer Herba și Herbe, majoritatea mă întrebau și cum fac cu Pure Primerul, de exemplu, necesită clătire? Și le-am spus în felul următor. Atâta timp cât el se numește primer, primerul este de degresare, nu de spălare. Și ce înseamnă asta? În momentul în care clienta îți vine cu rimel la ochi, nu te apuci și degresezi genele de rimel, că nu o speli cu acel primer. O trimiți la baie să spele cu spumă de curățare sau o speli chiar tu cu spumă de curățare. Așa, în altă parte, ok, da. Clar, dacă vine clienta din altă parte, nici nu stă la discuții, demontăm extensiile de gene. Niciodată nu trebuie să lucrați după altcineva. Niciodată, pentru că nu știți cum i-a aplicat. Bine, puteți observa vizual în cazul în care e vreun fiasc. Am o poză în telefon, colega mea, Georgiana, a avut o clientă nouă și a venit clienta, deci parcă era horror. Avea foarte mult adeziv la bază. Ok, deci la remover, dacă voi ați îndepărtat foarte bine extensiile de gene și ați lăsat zona curată, puteți să faceți un set complet de extensii de gene. Mă mai întreabă Cristina ce pensete recomand pentru volum 2-3D sau pentru mega volume. Of. Eu o să vă arăt ce vă recomand, da? Dar nu vă dau foarte multe detalii despre ele. Vreau să vă fac curioase. Alex, am spune că se vede că sunt nevorbită. Da. Sunt nevorbită. Mai nu avem o pisică, nu mai pleacă de aici, de la noi, de la curte, nu știu a cui e, dar nu mai pleacă și stă numai cu noi aici. Dacă vrea cineva o pisică cu ochii albaștri și se uite așa puțin mai șui și îi place, vă trimit prin fan curier. Ok. Haideți să vă arăt trusa mea de război. Așa. Deci fiți atente, fetelor, că o să mă uit foarte bine la toate cele ce ați interacționat cu mine. Și plus de asta, mâine sau chiar în seara asta, o să pun o întrebare. O singură întrebare, nu vreau să pun 10 întrebări. Și toate cele ce îmi răspundeți la întrebarea respectivă corect, veți primi diploma de participare. Vreau să văd care ați fost atente. Că degeaba intrăm live și ne ducem într-o altă cameră. Prima pensetă ce o recomand pentru... Haideți să vă arăt și comoara mea. Mi le țin întotdeauna într-o cutie magnetică. Aici am pensetele. Am și una dreaptă, cea de separare. Și am un semn făcut pe pensetele de volum, astfel că să nu se încurce. M-a întrebat Diana pentru ochi sensibili, ce adeziv recomand? Ok. Adeziv pentru ochi sensibili. În primul rând, clienta mea, dacă are ochii sensibili, folosesc anti-allergy gel și pun mască. De ce? În momentul în care i-am pus mască pe față și mi-am pus anti-allergy gel lângă mine, tot fumul degajat de adeziv, sau mai bine zis 80%, se duce în acel gel. Iar zona umedă a clientei, gura, mai ales dacă nu tace și vorbește, și nasul, care în permanență trebuie să fie umed, acel fum este atras de această zonă. Atât timp cât clienta mea stă cu ochii închiși. Așa că tot se deschide. Da, așa este, Alexa. Atât timp cât clienta mea stă cu ochii închiși, perfect închiși, și aplică extensiile de gene, știți foarte bine că noi le spunem tot timpul, una, două zile maxim, nu aveți voie să le udați. De ce? Deoarece se produce un șoc la baza adezivului, un șoc chimic. Și atunci adezivul nu se mai usucă din exterior în interior, în nucleu, ci începe să usuce din interior în exterior. E, când faci acest lucru, nu mai este aderență foarte mare cu geana naturală, îi cad mult mai repede. Așa. Da, Alexa, liniștită, dacă ai copil nu e problemă, stai liniștită. Și atunci, eu mai folosesc Ultra Bonder. Că multe fete mă întrebați
la ce se utilizează ultrabonderul. Mulțumesc, Giulia. Ultrabonderul, ca să vă spun așa de unde a pornit acest produs, pentru că fiecare produs nou în parte ce ne vine nou, are o scurtă istorie, cum are și Scent of Paradise. Scent of Paradise avea o altă etichetă până să ne ajungă nouă în țară. Dintr-o dată ne-am răzgândit cu toți, am spus nu ne place eticheta asta, vrem ceva mai unicorn, mai răzles, mai frumos, mai colorat. Ați văzut unele dintre voi că am schimbat și pliculețele de la adeziv. Ok. Haideți că mi-a spus mai multe întrebări și m-am pierdut acum. Nu știu ce să mai zic. Despre pensete n-am uitat. Despre ochi sensibili. Mai spuneți-mi o dată ce m-ați întrebat? Așa. Pensete pentru volum, dar vreau să vă mai spun ceva. Deci pentru ochi sensibili, așa, ultrabondurul. Gata, mi-a lăsat aminte. Ați văzut? Mi-a lăsat aminte. Ultrabondurul. În Rusia apăruse un produs ce distrugea tot fumul degajat de adeziv, fără să-i facă adezivului rău. Și noi ne întrebam, mai bine zis, Alexandra s-a întrebat, Alexandra Bridvina din Rusia, ne spunea, de ce nu aducem și noi un bonder din acesta? Și până eu n-am stat, până au stat cei de la Delux oficial să facă rețeta completă a bonderului astfel încât să fie foarte, foarte bun, a durat ceva, cam un an de zile a durat până am primit ultrabonderul. Chiar vi-l recomand. De ce? Clienta are mască pe față, deja nu o să iese mai pară o banalitate, acum nu pune mască pe față că sunt, mă văd ciudat. Nu, acum deja a devenit ceva normal să ne punem mască, să ne protejăm. Folosim anti-allergic gel și lângă noi, în cutiuță, lăsăm în cutiuță, dar fără capac. E, după ce i-am aplicat setul de extensii de gene, trebuie neapărat să-i uscăm toată lucrarea. După ce am uscat toată lucrarea, aplicăm Ultra Bonder pe un aplicator, ștergem ușor surplusul de un șervețel, la fel fac și la primer, șterg ușor surplusul de un șervețel să nu intre în ochi, și îi aplic ușor, ușor la baza prinderii extensiilor de gene. Mulțumesc, Maria Angela! După ce am aplicat la baza extensiilor de gene, mai ventilez puțin. În momentul în care clienta mea a deschis ochii, face exact așa, pang, și nu simte absolut niciun fel de usturime. Trebuie să vă gândiți că, în general, mai toți adezivii conțin aceleași ingrediente. Cianoacrilat, diferite ingrediente, da? Nu există un adeziv care să conțină cu totul și cu totul alte ingrediente. Toți au aceleași ingrediente, doar că au denumiri diferite. Doar că, în general, trebuie să avem mare, mare grijă la cantitatea de cianoacrilat, de exemplu. Cu cât e mai mult cianoacrilat, cu atât adezivul devine mai rapid. Dar nici prea mult cianoacrilat nu este bine. Așa. Vă mulțumesc foarte mult. Dacă mă lăsați 2 secunde să mă uit, nu vă vine să credeți că eu mi-am adus, cred că 80% din produsele mele din Academie, le-am adus aici acasă, mi-am făcut un dulap. Și am pus toate produsele de la Delux într-un dulap. Mă simt ca la birou acum. Dacă mă iertați, cam 10 secunde, vin imediat. Stați să văd dacă am luat și ultrabondurul, să vi-l arăt și vouă. Imediat. Să mă uit aici, să vedem. Eu știu că l-am adus. Da, l-am găsit. Așa. Pe Cezar îl țin izolat afară în curte, să nu care cumva să intre ei să mă încurci, că și așa am emoții. Așa, este transparent, ușor uleios și are un miros foarte plăcut și aspectul lui este foarte frumos. Am încercat să fac eu câteva poze de promovare, dar mă vedeam eu în el, parcă ar fi un glob de cristal. Acesta este ultrabonderul. Așa. Și îl desfacem. El are o pipetă. Dacă vă uitați aici, are o pipetă, ultrabonderul. Și când apăsăm pe pipetă, produsul curge pe aplicator. Cum îl aplicăm?
punem frumos pe un aplicator ultra bonder și ștergem foarte ușor, pudrăm de un șervețel, după care îl aplicăm la baza de prindere a extensiilor de gene. Mulțumesc frumos, Julia! Și după aceea, bineînțeles, trebuie să uscăm zona de lucru și clienta noastră poate să plece liniștită acasă, dar nu trebuie să-i spunem că are voie să se spele pe ochi după vreo 4 ore. Tot același lucru trebuie să știe clienta. Abia după 2 zile poți să te speli pe ochi. Pe față poți, dar pe ochi nu ai voie. După cele 2 zile, obligatoriu te speli pe ochi. Nu vii după o lună de zile cu ochii înlăcrimați și cu mâță din aia așa la ochi și spui nu le-am spălat ca să nu încadă. Așa. Da. Chiar vă mulțumesc, fetură, că sunteți atente. Haideți să trecem la pensete. Ați văzut că n-am uitat? Am eu emoție, dar mi le stăpânesc acolo. O să-mi pun data viitoare o box aici la piept ca să auziți-mă. Așa. Da. Și clientele trebuie să înțeleagă. O geană spălată este o geană hidratată. Ce ar fi, sau nu știu, eu nu înțeleg clientele, cum să-mi spui că te-ai demachiat, dar nu ai folosit apă pe ochi. Nu există așa ceva. Păi eu pe corp mă șterg cu șervețele umede și pe cap la fel cu șervețele umede și spun gata, m-am spălat. Mersi, Cristina. Nu există așa ceva. Apa este sfântă și țineți cont că în România apa nu e scumpă. Dacă vă duceți în Spania, vă rupe factura. Am stat acolo un an jumate și chiar vine foarte mult factura la apă în general și consumam la fel ca în țară. Deci apa este sfântă. Cum vă spălați pe corp cu apă și cu gel de duș, la fel la ochi folosiți spumă de curățare și apă ca să clătiți. Că vă ustură ochii, e normal. Că și șamponul, dacă mi-intră în ochi, mă ustură ochii. Nu există un produs care să degreseze și să nu te ustură ochii dacă îi deschizi. Ochiul este un organ foarte, foarte sensibil. Așa. În UK livrăm produse doar prin TNT, nu există distribuitor acolo momentan, deși la întâlnirea din Japonia, din Tokyo, ne-am întâlnit, ne-am cunoscut cu o persoană din UK, are alt brand, dar foarte, foarte de treabă tipa. Mulțumesc, Iulia! Așa, nu o să fie ultimul live. Să știți că sunt curajoasă de fel, nu mai am emoții ca atunci când eram copil, să fiu foarte rușinoasă. Doar că sunt emoții pentru că vreau să fiți mulțumite și vreau să vă ofer informații utile. Haideți să vă mai arăt încă o dată pensetele și iar vă spun acum iarăși, fiți atente la live că o să vă pun o întrebare de bază. În Spania este colega noastră, Natalia Maximova, din Italia, este distribuitor și în Spania. Dar legile sunt diferite în fiecare țară și atunci nu e posibil să nu găsiți aceleași produse în Spania ca și în România. În mod normal, brandul de lux este în peste 24 de țări. Kazakhstan, Rusia, Turcia, Grecia, Bulgaria, Italia, Spania, peste tot. Am avut și în Danemarca, pe Meri. Nu știu dacă mai este, că nu am timp să vorbesc cu absolut toată lumea. Iran, în Iran mai avem. Iran distributor, că au fost și în Tokyo. Așa, da, uite, Pure Lash Shampoo, asta este spuma de curățare ce folosesc și eu. Ochii deschiși la culoare, în general, sunt mai sensibili. Și eu, de exemplu, dacă mă machez și port și extensii de gene, după vreo 4 ore, direct trebuie să mă spăl pe față că mă ustură ochii. Dar asta e un lucru normal, așa e și dacă n-aș avea extensii de gene, tot la fel aș păți. Cele 3 spume de curățare ce le avem noi, Lash Shampoo, Pure Lash Shampoo și EGF au pH diferit. Lash Shampoo este o spumă destul de puternică deoarece tinde să dizolve grăsimea. EGF-ul îți lasă pielea mai elastică pentru că ea conține colagen, iar Pure Lash Shampoo are un pH optim pentru pielea noastră și nu este atât de puternică spuma cu ochii noștri. Și atunci folosesc și eu pentru că e mai sensibilă, să spunem. Mulțumesc, Mihaela! Așa. Mersi, Ruxi. Eremia Violeta,
Ne-am cunoscut la Brăila, când am vorbit acolo și încercam să vă mențin pe toate active. Cu spălarea sunteți de acord cu spălarea extensiilor clătit cu ser după cel puțin 10 minute de stat în casă? Trebuie să mi apare, vezi mai mult, că ai scris mai mult. Așa? În legătură cu spălarea, sunteți de acord cu spălarea extensiilor și clătit cu ser după cel puțin 10 minute de stat în cazul ochilor sensibili iritați? Afectează retenția? Deci fiți atente. Eu prefer decât să mi se ducă clienta la baie, să spele pe ochi și știu că are rimel și se întoarce înapoi și eu tot mai văd rimel, că ea din oglindă uitându-se, ea nu vede de deasupra, că nu e melc să își vadă genele la bază. Eu când mă uit la ea, îi văd rimel, îi spun clar, mai bine stai pe pat și te spăl eu pe ochi. Ok, trebuie să o speli tu cu spumă de curățare, clătești cu ser fiziologic, după care ștergi cu două dischete de machiante în cazul în care nu are extensii de gene. În cazul în care are extensii de gene, usuci cu mini-ventilatorul și abia după ce ai uscat foarte, foarte bine cu mini-ventilatorul, poți să le perii. Nu periați extensiile de gene atunci când sunt ude, pentru că riscați să le smulgeți. Cu Natalia Maximova, dacă scrieți pe Facebook sau pe Instagram Delux Professional Italia, o găsiți pe Natalia Maximova și pe Instagram vă arăt imediat cum o găsiți. Uitați, aici e colega noastră Nurgul din Kazakhstan. Pe Delux Pro, Delux Pro oficial. Stați să vă arăt pe Natalia Maximova. Pe Instagram se numește Maximova cu Y și cu K, underline lashes. Stați că vă arăt imediat. Mă văd bine încă, nu? Și prima dată când te văd, te aud. Măi, Diana, mă fac să roșesc. Mersi frumos. Așa, să fii iar la Arad, să reușesc să merg. Sigur. Noi am făcut un tour anul acesta și bine am făcut că l-am făcut în ianuarie și februarie. Am făcut un tour în toată țara la toți trainerii și brand ambasadorii noștri pentru că am vrut să-i cunoaștem mai bine. Nu vreau să ating subiectul delicat cu Aradul, deoarece un trainer din Arad nu mai este. A rămas doar Farcașiu, Andreea, trainerul din județul Arad. Pușcăoanca a mai rămas ca și brand ambasador pe Arad. Sunt două fete fantastice. Sunt foarte devotate, foarte corecte și tocmai din cauza aceasta le ador. Nu putem să creăm concurență în academia noastră, să avem mai mulți traineri pe același județ și tocmai de aceea am făcut mai multe etape, trainer, brand ambasador și diferite tipuri de reduceri pentru saloane. Aceasta este pagina Nataliei Maximova din Italia. Așa, eu le spăl mereu ca să fiu sigură că am genele curat. Bine faci. Chiar așa trebuie. Să le speli întotdeauna genele naturale și extensiile. Așa, după o zi de muncă, este... Da, e normal, aici nu trebuie să fim nici noi răutăcioase, să spunem, măi, mi-ai venit machiată. Recomandat ar fi să vii cu părul spălat recent, în ziua respectivă, spălată pe dinți, nemachiată, îmbrăcată frumos. Oamenii vin de la muncă, n-ai ce să le faci. Important este să fii ascultătoare atât timp cât stau pe pat și să respecte pașii, să nu își ude genele două zile și să se spele pe ochi. Te pup, Andreea. Haideți să vă arăt pensetele, măi, fetelor, măi, că uitați, a trecut aproape o oră a trecut și nu v-am arătat pensetele. Ai avut dreptate, Alexa, sunt nevorbită. Pentru că Cezar vorbește în mare parte la telefon. Și cu mine, dar mai puțin. Bianet AG, dar să știți că după toată această... Bianet AG folosesc ca și dezinfectant, mă scuzați, acum am citit. Așa, dar să știți că o să trec direct la autoclav. Prefer să dau mai mulți bani. Prefer să dau mai mulți bani, dar să fiu sigură că mi le sterilizez 100%. E mai scump autoclavul, intră undeva la 4-5 pensete în sertăraș și în 7 minute maxim le-a sterilizat 100% prin abur. Așa. Mersi frumos, Eremia. Ne-a zis că a fost foarte ok la masterclass, că i-a plăcut foarte mult, că au fost multe informații. Aveam și mai multe informații, dar nu vreau să vă ținem nici noi până seara târziu. Un live în care să vă explic unde veniți trainer sau brand ambasador de lux. Bună, foarte bună ideea asta.
să vă spun o idee ce am avut-o eu sau să nu vă spun. Mai întâi vă spun despre partea aceasta. O să fac un live cum devii trainer brand ambasador de lux. Mai este încă un lucru. Toate fostele cursante ale noastre, ale Academiei de Lux, indiferent că au fost pe începător, perfecționare, volum sau pe laminare, au posibilitatea să ne trimită nouă poze cu lucrările lor și noi să le punem logo internațional de lux, să poată fi văzută poza la nivel worldwide, cum s-ar spune. Ne putem pune gene singure? Da. Nu știu dacă mai este Angie aici live să audă întrebarea asta. Da, este posibil să spui gene singură. Poți. Eu n-am încercat, pentru că știu că mi-ar lua o eternitate să mi le pun singură, dar da, unele persoane își pot aplica extensii de gene singure, pichețele, nu fir cu fir. Nu trebuie să ai ochii foarte sensibili și trebuie să vezi foarte, foarte bine geana naturală. Așa, să citesc puțin mai jos. Foarte bine, Laura, chiar dacă vin nemachiate, eu le spăl ca să fiu sigură că sunt curate. Foarte bine. Mersi, Alexa. Păi nu te cunosc eu, Moni. Așa, te pup, Chris. Genele flat de 0,15 ar fi ca grosimea 0,10 la genuțele normale. Ca și greutate, da. Ca și greutate, sunt precum un 0,10, 0,085 chiar. Și am o clientă care mă disperă, nu știe să se spele. Poți să faci un video și să arăți cum te speli tu pe față cu sumă de curățare și să trimiți în grupul tău de cliente ce-ți vin la aplicarea extensiilor de gene și să le trimiți la fiecare în parte. Așa, este deja obligator autoclavul. Eu nu am salon. În mod oficial, eu nu am salon. Noi avem brandul de lux, zona de unde pleacă toate produsele de lux în toată țara, plus academia separată. Eu la academie aplic extensii de gene și de asta se numește un alt fel de salon, Monica Marin Glam Studio, dar cu toate că la mine n-ar fi obligatoriu, tot vreau să mi-l iau. Am avut o clientă din Drobeta, Turnu Severin, ce lucrează la, cum se numește, așa, dezvinție în control la salon și borș păguță și tot așa. Și am întrebat-o și mi-a zis că recomandat ar fi să-mi iau autoclav. Mihaela Suflaru, Angelica Greavu, da, Angie este trainerul Academiei noastre și avem magazin și acolo la Constanța. Islanda. Diana Mătușa, în Islanda. E un frig, acolo sunt cele mai multe saune din lume în Islanda, cele mai multe, am învățat la facultate asta. Așa. Angie, da, acum am citit Mihaela Suflaru, da. Mihaela Suflaru spunea despre Angie că și-a aplicat singur extensii de gene. Deci eu efectiv am fost șocată când a zis Angie, mi-am aplicat extensii de gene singură. Și am zis pe grup să ne trimită poze, să vedem cum. Ea vă da seama cum aplică extensii de gene de dimineața până seara la foarte multe cliente și are experiență de atâția ani de zile. Are exagerat de multă desteritate și atunci a încercat să-și aplice singură și chiar a ieșit foarte, foarte bine. Nu vă recomand să faceți asta acasă și voi, dacă sunteți începătoare. Am încercat să-mi aplic un buchet, dar nu. Mi-ar lua foarte mult timp și mi-aș pierde din răbdare să-mi aplic singură. Dar Angie, da, și-a pus singură extensii de gene. Da, te-ai chinuit destul de mult să-ți aplici. Așa. Să spun cum și-a aplicat Angie singură extensii de gene? Păi închizi un ochi, ridici frumos de ploapă, vizualizezi, stai cu oglinda aici, vizualizezi foarte bine o geană și îți aplici buchetul. Buchetul mai întâi îl faci și după aceea îl aplici. Așa. Da. Fără acoperire totală, da. Îți poți spune. Tocmai de aceea vorbeam despre buchete. Îți faci un contur din buchete. Ok. Stai liniștită, Mihaela, nu este problemă. Lazia, Mihaela, dacă mai ești din când în când.
Așa, dacă le demachiem cu apă micelară bifazică, după ce le îndepărtăm extensiile, uleiul din apa micelară nu va afecta retenția? Nu, deoarece voi veți clăti cu apă la sfârșit de tot, după care izolați genele inferioare, după care degresați cu primer genele naturale. Odată degresate, s-a dus tot uleiul. Mă sigur vor apărea noile norme pe site DSP sau Ministerul Sănătății, da. Nu se strică pensetele în autoclav. Depinde, dacă le-ai colorate, există posibilitatea să se ducă din acea culoare în timp. Tocmai de aceea, recomandarea mea ar fi să tindeți către pensete clasice. Nu, să nu aibă culoare peste ele sau să evita să le sterilizați în acel mod. Le-am dat jos singură și am crezut că mor. Nu, Aian, Simona, trebuia să te uiți la videoul de pe YouTube, de pe Delux Professional România. Da, pe YouTube ne găsiți pagina Delux Professional România, unde avem mai multe clipuri încărcate, printre care am făcut și eu un clip cum să-ți demontezi singură extensiile de gen, dar obligatoriu cu remover cremă, nu cu remover gel. Și o luăm pe rând, cu ochi, și nu deschidem ochi. Așa... La pupinel se pot steriliza pensetele? Da, se pot steriliza și la pupinel, dar cum au dat legea aceasta că în spitale și în saloane este obligatoriu să folosești autoclav, ar fi bine să vi luați cele ce aveți salon. Deoarece, știți cum e România, se fac vizite destul de des și vor bănuți. Am văzut că unele sunt aprobate și eu îmi dau singură genele jos și nu mă ustură deloc. Da, atâta timp când nu pui foarte mult remover, cremă și nu deschizi ochiul, nu au de ce să te usture ochii. Plus de asta, la removerul cremă, dacă aplici ușor, poți să și deschizi ochii cu privirea în jos fără să te usture. Dar mai bine să nu încercați asta dacă vi le demonta singură. Așa. Haideți să vă arăt prima pensetă. Aceasta este DTVO specială pentru volum. Are ciocul scurt. Eu pe aceasta o folosesc pentru cel mai mare volum, în general. Așa. Asta este penseta ce o folosesc pentru un volum foarte mare. Și cu ea fac volum de pe bandă, prin tehnica rolon, sau din între degete. Mai am din gama Stalex. Se numește Stalex TE, de la Teodoriu, 40x9. Îmi place foarte mult penseta aceasta, deoarece în momentul în care eu vin cu penseta pe bandă, vedeți, tot piciorușul îmi stă paralel cu baza unde am extensiile de gene și mi-este foarte ușor să iau buchetul. Și plus de asta nu joacă. În interiorul pensetei nu joacă extensiile. Așa. Și mai am încă o pensetă, tot la fel din gama Stalex, și seamănă cu cea specială pentru volum. Este Stalex Pro TE 40x12. Tot la fel, are ciocul foarte scurt. Și o să vă mai arăt o pensetă. Am observat la multe cursuri de volum că trainerii prezintă acele pensete și fac practică cu pensetele respective. Sete 15. Sunt cele foarte, foarte curbate. Să știți că au o prindere foarte bună a buchetului. Uitați. Au o prindere foarte bună a buchetului și puteți să faceți volum liniștite cu penseta. Așa. Ce vreau eu să vă mai arăt? O să vă mai arăt încă o gamă de extensii de gene, după care extensiile de gene color. Așa. Da, așa este. Anca, preferata ei este DTVO. E perfectă pentru ambele moduri de formare a buchetului. Mai avem extensiile de gene Express Volume. Sunt foarte multe fete ce au făcut un curs de începător, aplică extensii de gene de 2 luni, 6 luni de zile, deci nu sunt chiar începătoare 100% și vor și ele să facă volum. Și nu reușesc să facă un curs de volum, ori că nu au bani, ori că vor să învețe de pe YouTube să facă buchetele și tot așa. E, ca să nu dea kicks 100% cu buchetele, noi am adus Express Volume,
Extensiile de gene ce au un tip de adeziv la bază. Ele spre cum razele de soare. Stați că trebuie să mai iau ceva și revin în 10 secunde, imediat. Mă așteptați, da? Și o să mai dureze totul cam un sfert de oră maxim. Vin imediat. Imediat. Acum aveți timp să vă luați și voi o capeluță. Am revenit, mă scuzați, corpul meu cerea să vă duc la bani. Nu mai puteam. Ok, haideți să vă arăt extensiile de gene din gama Express Volume Fan. Vreau să vă arăt cam cum s-ar face un buchet cu ele. Și sunt foarte, foarte moi. Vedeți, trec cu degetul peste, nici măcar nu le simt. Yo, Alexa, mersi frumos! Sunt șanse ca retenția să fie mai mică cu genele care au deja acel adeziv la bază? Da, Mihaela, de la emoții. Mersi frumos, Natalia. Deci fiți atente, ca să vă explic așa mai în termenii voștri. Aceasta este geana naturală, da? Știți că în aer sunt milioane de particule de praf, microbi și toate cele. Gândiți-vă că pe geana naturală vin tot felul de particule de praf. Cât sunt mai dese, cu atât praful rămâne acolo, stabil, ca într-o perdea. În momentul în care vin acele particule de praf, da, noi dacă degresăm foarte, foarte bine, rămâne suprafața curată și degresată. Plus de asta, firul de păr, firul de geană naturală, are ca un fel de solz, exact cum e la pește. În momentul în care solzii de pește, în momentul în care degresezi geana naturală, acei solzi se ridică ușor, ușor. Asta înseamnă că ea devine poroasă și în momentul în care aplici extensia de geană cu un adeziv proaspăt schimbat la fiecare 30 de minute maxim, puteți aplica extensia de geană și va face aderență 100%. Dacă la bază îți mai rămâne o mică particulă de adeziv și nu ai degresat bine, va fi particula aceea de adeziv acolo, adezivul și geana și extensia de geană. Și va fi ceva de genul așa. Exact ca și mai avea niște scame. Deci mare atenție să curățați foarte, foarte bine zona de lucru. La Express Volume găsiți grosimile 005 și 007. Sunt extrem de soft, foarte, foarte soft. Buchetele se fac foarte ușor. Mare grijă la ele, trebuie să stricați un rând cu cea mai mare lungime, de exemplu, astfel încât să prindeți desteritate. Eu nu știu dacă o să reușesc să vă arăt de aici. O să încerc. Uite, aha, hai că e bine. O să încerc să vă arăt. Vreau să iau de aici un buchet. Să vi le arăt. O să-l trag de aici, de pe bandă. Să arăt în zona albă. Deci pur și simplu trageți un număr de extensii de gene și ele rămân lipite la bază. Să vă arăt așa ca să vedeți mai bine. Asta e partea frumoasă la ele. Voi, cele ce aveți experiență, vă recomand să învățați să faceți buchete cu Pro Silk sau Suprimic. Cele ce nu aveți îndemânare să faceți... Ceau, Angie! Cele ce nu aveți îndemânare să faceți buchete, puteți exersa și cu Express Volume. Da, se lucrează foarte, foarte ușor cu ele. Așa, mai fără aceste gene ce au ca deja adeziv din fabrică. Da, dar este un adeziv special creat pentru... Angie a rămas fără baterie exact când vorbeam despre ea, soarta. Are un adeziv special creat la baza lor
astfel încât să nu dăunezi atunci când intră în contact cu adezivul lichid. Da? Deci în privința asta nu afectează absolut deloc, dar baza trebuie să fie foarte subțire. Da, Angie, vorbeam despre tine că ți-ai pus gene singură. Ai avut curaj să ți le pui singură și foarte frumoase. Ce mai avem? Extensii de gene color. Nu toate știm foarte bine exact ce culori să punem în funcție de culoarea ochilor, dar ca să nu dați greș, în general puteți să vă uitați la coloristică, cum sunt culorile Rock Vive, precum curcubeul. Puteți să, de exemplu, să vă uitați la ochiul clientei dacă are ochii albaștri sau ochii verzi. La ochii verzi puteți să puneți un mov combinat cu negru, cum ar fi cele din gama Double Tip sau cum le spuneți voi, ombre, le puteți aplica cele la bază negru și spre vârf mov. Așa, sunt lipite la bază, nu se dezipesc atunci când formăm buchetul. Măi, Alice, măi, de atâta timp ești clienta noastră și nu ți-ai luat Express Volume? Păi că te cert eu pe tine. Alice este din Târgoviște. Așa. Păi să le încerci. Uite, să-ți iei o casetă mic și să te joci cu ele. Așa, nu se dezipesc atunci când formăm buchetul? Nu. Stai că vă mai arăt încă o dată. Și între timp o să vă spun de cele culori. De exemplu, am mine la ochii verzi, da, pentru ochii verzi, cel mai bine merge să aplici color mov cu negru sau albastru cu negru. Imediat, trebuie să vă arăt de aici, da? Deci, efectiv, îmi iau un număr de extensii de gene. Da? Le-am luat și mi-l pun în palmă, nu știu dacă se vede, și uitați că nu se desprind la bază. Asta este baza de aici. Și e foarte, foarte moale baza. Eu cu ombre sunt cea mai ok. Așa. Marina Caramangolin Cardu, în seara asta Angelica Greavă o să te bubui cu mesaje. Iubești genele colorate de lux, spui Alina. Da, și mie îmi plac culorile foarte mult. Când o să fac cursul acela portativ cu demonstrație, exact cum aplic, o să pe toate trei rândurile să aplic culori diferite de extensii de gene. Așa, cele mai recomandate sunt mov, albastre, verzi și roz. Exact. Și că mă întreba cineva ce culoare pentru ochii albaștri, roz. Roz combinat cu negru. Se potrivește la ochiul albastru, astfel încât să-i creezi o umbră cu negru, dar și o pată de culoare cu roz. Așa. Deci poți aplica pe primul rând de deasupra roz, după care următoarele două rânduri cu negru. Așa. Așa, Alice. Dacă sunt bune și pentru 3D. Daniela Lucica Rusu. La ce te referi dacă sunt bune și pentru 3D? La extensiile de gene color sau la Express Volume? La Express Volume, fiind de grosimea 0,05-0,07, puteți le luați ca atare, ca și grosime, pentru că aceasta e grosimea lor reală. Asta însemnând că cu 0,05 puteți face volum până la 16D, iar cu 0,07 până la 6D. Azi le-am încercat pe cele albastre la ochi albaștri. Da, Simona, știu că tu ți-ai luat o casetă de gene de grosimea 0,10 CC-ul, CC010 mix, dacă nu mă înșel, sau D010 mix. Așa. La genele Express, n-ai cum să faci 3D pentru că nu poți să stai să numeri fix 3 extensii de gene. Tocmai asta este farmecul la Express Volume, faptul că tu îți iei de aici, de pe bandă, cu penseta vizual, îți iei câteva extensii de gene. Uite. Iei câteva extensii de gene și poți să le pui și între degete. Cel mai recomandat ar fi din jocul pensetei să deschizi buchetul la Express Volume. Să faci jocul acela stânga-dreapta, după care s-a deschis buchetul. Așa. Și vreau să vă mai arăt ceva. Ia uitați că vorbeam de preferatul nostru, Alfa. Am catalogele aici, de la Deluxe, și vreau să vă arăt ce am mai comandat. Și încă un lucru. Ce părere aveți voi de extensiile acestea, pre-made-uri?
buchete deja formate. Ce părere aveți de ele? Vreau să vă aud părerea. Să-mi spuneți o părere foarte sinceră. Diferența între min și silk. Silk da spre albastru, iar min rămâne pe negru intens. Nu, Elena. Haideți să spun. Când faci un produs și îl colorezi, nu tot timpul ți iese 100% aceeași culoare. 100%. Negru e precum indigoul. Da? Și atunci, din cauza luminii, există posibilitatea să le vezi ușor spre albastru. Ni s-a întâmplat foarte rar la anumite extensii de gene să ne vină cu o tentă spre albastru, la lumină, dacă vă uitați puternic. Dar asta deoarece vopseaua neagră folosită putea să dea spre albastru. De exemplu, și eu când mă vopsesc la păr cu vopsea neagră 100%, nu negru albastru, cu vopsea neagră 100%, câteodată mi se întâmplă când stau, de exemplu, vara și este foarte mult soare, să dea o tentă de albastru. Așa, nu ai încercat buchetele, nu le-am încercat, nu au rezistență mai scăzută cele primei din cauza adezivului care l-au deja. Așa, mi s-a recomandat la curs să nu le aplicăm pe cele deja făcute. Prea în casetă și nu se merită financiar, da? Eu mă descurc cu ele gata formate. Nu prea le apuc de la bază și se desfac. Nu aș încerca astea, așa. Nu am încercat. Prea fals, clientele mele, așa. Încă lucrez fir cu fir, nu am încercat buchetele. Ok. Știți de ce v-am întrebat despre buchetele respective? Deoarece, în general, mare parte, începătoarele cumpără primeiduri, doar începătoarele, din dorința de a lucra mai repede. Și le înțeleg. Și atunci eu le trimit și un video, un tutorial, cum să desprindă buchetul respectiv de pe bandă. Pentru că trebuie să aibă 3 mișcări. Prima mișcare la ele este următoarea. Prinzi mai de la bază buchetul, îl dezlipești ușor, după care cobori mai la bază și le-ai desprins de tot. Și acesta este buchetul. Nu știu dacă se vede, că e foarte subțire. Ele nu au un adeziv tot la fel care să afecteze rezistența genelor naturale, deoarece voi trebuie să vă luați după grosime. Se mai întâmplă ca de sărbători, Paște, Crăciun, să comande într-un număr foarte mare și cliente ce sunt intermediare, buchete, deoarece vor să scurteze timpul de lucru, la modul să dea contur din ele, după care să lucreze din fir cu fir. Pentru începătoare, ca să fie ele mai încântate și să aibă spor, să prindă încredere în ele, nu le pot folosi. Dar pentru voi, nu vi le recomand să vă obișnuiți cu ele. Vorba colegei noastre, o casetă conține undeva la 60 de buchete. Și noi atunci, dacă avem undeva la 150 de gene naturale doar la un ochi, gândiți-vă câte casete de gene ar trebui să investiți voi pentru o singură clientă. Așa. Și eu, ele am folosit, mi-au fost utile la început în crearea volumului, dar renunțat la ele deoarece sunt puține în casetă. Da, exact. Deci nu afectează cu absolut nimic rezistența lor pe geana naturală. Dacă vreodată vi se întâmplă, nu știu, să aveți... Na, vine Crăciun, dau un exemplu, și aveți 10 programări pe zi și simțiți că nu faceți față, vă puteți folosi de ele. De exemplu, în zona care aveți voi aplicați mai greu. În interior, să vă luați o casetă de lungimea 8 și o casetă de lungimea 9 și le folosiți doar pe interior. Așa, și la fel, prefer să fac eu volumul din mână. Vreau să vă arăt ce o să mai aducem nou, dar trebuie să iau catalogul ca să vă pot arăta. Așa. Luc catalogul de lux. Și după care nu vă mai dețin fetelor. Nu-mi vine să cred că a trecut atât de repede timpul. Deja este 8:26. Așa. Da, este mai economic să faci vantaie tu singurică dintr-o casetă de gene prosit sau suprimit, bineînțeles. Ok, nu știu dacă se vadă cum să fac eu să vă arăt. Ok, ca să mă ridic în picioare că nu mai văd. Ok, acesta este catalogul cu extensii de gene color. Să mă uit să vă spun care le-am ales să ne mai vină. Am ales... Dacă le vedeți pe cele cu roșu, și între pătruns cu mov. Și acestea, un poetic brown.
o să ne mai vină. Așa, și vreau să-mi mai arăt ceva. Primisese la un moment dat o casetă de gene, tot la fel cu buchete deja formate, dar am rămas wow. Am rămas wow în momentul în care le-am... Nu știu dacă sunt aici. Nu cred că sunt aici pentru că sunt foarte noi acestea, dar oricum noi le-am comandat și abia aștept să ne vină și o să vă spun cum sunt. Sunt buchete deja formate, 2, 3, 4, 5, 6 de, care nu vin așa fixate la bază, ci vin pe burtă, buchetele formate. Adică baza e aici, buchetului, și ele vin pe burtă. Și tu pur și simplu vii cu penseta și le prinzi de aici și le dezlipit. Mi se pare genială ideea dacă vreodată, nu știu, mă grăbesc foarte tare și vreau să aplic într-un timp foarte scurt să fac față. Sau, nu știu, uite, că vorbeați voi de cele de pre-made-uri. Dacă aveți o clientă și vă spune, vreau 3D, dar în 40 trebuie să fie gata că nu, uite, sunt cu copilul, îl alăptez și nu pot sta mai mult. Așa. Ok, când o să apară husa de pat pe negru? Mă întreabă Maria Angela. Povestea cu husele de pat a fost următoarea. Eu îi spuneam lui Cezar, negre trebuie să fie toate, pentru că pe negru poți să asortezi orice culoare vrei tu. Multe fete din Academie au spus că vor și roz și mov și nu știu ce. E, cele negre s-au vândut cel mai repede. Și au rămas în stoc mov și roz. Cred că o să le bag în ceva negru și o să le clătesc acolo, să se negrească toate. Da, o să aducem și din acelea, dar momentan partea cu transportul internațional este puțin mai deficitară, pentru că e nevoie de foarte multe acte, mai multă birocrație, avem nevoie de mai multe avize și atunci momentan stăm cu minței să ne vină marfa de adeziv, de extensii de gene, să facem și un procardei în viitor apropiat și cu husele nu am uitat, o să ne folosim. O casetă de suprim, pentru câte aplicări putem folosi? Diana Mătușa. Păi depinde. Dacă am o clientă și vrea 2D, adică am toate clientele mele vor 2D din caseta respectivă, cam o bandă cu lungimea cea mai des utilizată pentru 2D, folosesc cam jumătate de bandă. Pentru 3D folosesc o bandă. Deci o casetă ar trebui să-ți ajungă pentru 2D la cam la 4 cliente, pentru că rândurile se repetă cu aceeași lungime, la 4-5 cliente și pentru 3D cam la 3 cliente. Îți ajunge o casetă mix. Deci banii ți-i scoți după prima clientă dintr-o casetă de gene mix. Așa, eu mă bucur de... Știu, Andreea, că tu ai fost cu ideea că să aducem roz. Și am adus și roz. O să mai aducem puse, cu siguranță. Fetelor, sper că nu v-am plictisit și într-o oră și jumătate am reușit să vă ofer și anumite informații pe care voi nu le dețineați. Din dorința de a vă oferi toate informațiile și să nu se piardă ceva, de asta am încercat să vorbesc destul de repede. Sper că nu mi-a scăpat ceva și în cazul în care aveți întrebări pe partea de produse, să știți că nu mă supăr, îmi puteți scrie oricând pe WhatsApp, eu vă răspund când pot, cu mare drag, la absolut orice întrebare. Ia, întrebarea iubita. Extension Ciglia Breno. Așa, ce întrebare? Mi-ai pus o întrebare? Spune că să răspund. Așa. Deci nu v-am plictisit, nu? Cu siguranță să mai fac live-uri. Chiar mi-a făcut o mare plăcere. Ideea este că atunci când ai foarte multe informații în cap, tind să se cam amestece câteodată și dorința mea cea mai mare este să nu vă plictisesc cu aceleași informații. Să știți că sunt anumite informații ce le putem oferi doar contra cost unele dintre ele și lucrul acesta consider că este de înțeles, pentru că și noi investim în noi timp și bani și atunci n-aș putea să dau totul pe tavă gratis, 100%. Dar ceea ce ține de gama de lux de produse, întotdeauna când aveți întrebări, să-mi scrieți sau să mă sunați și cu drag o să vă răspund. Da? Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați fost foarte ascultătoare, nu ați fost gălăgioase, nu v-am auzit deloc. O să mai fie și un următor live, o să aleg tematica
și vă promit că o să fiu cât mai activ și pe partea aceasta de live-uri și de videouri. Italia, oraș Brno. Uite, pot să contactez pe Natalia. Întrebarea, gata. Nu-s blondă, dar m-am prins. Până la urmă, da. Acum o să mă ocup să scriu și întrebarea după ce o să fumez o țigară. Că simt de voia și eu de țigară. Așa. Da. De la telefon, da. La confirmatul comenzilor, da. Azi am confirmat comenzi, am dat o fugă la birou. Vă mulțumesc foarte mult, fetelor. Credeți-mă că aș sta aici și 5 ore să vorbesc cu voi. O să mai fac live-uri, o să mai aleg teme. Și o să încerc să mă perfecționez cât mai mult pe partea aceasta de online, astfel încât să vă vin vouă în ajutor. Unde și când va fi postată întrebarea, de asemenea se va răspunde în privat, nu în privat, ci public. Nu trebuie să fim chiar, nu pot să fiu așa de rea. O să fie pe grupul Delux Academy România, o să fie postarea, pe Monica Marin Glam Studio, pagina mea, pe Monica Marin, profilul meu, și chiar și pe pagina oficială de Lux Professional România. Da? Deci pe Monica Marin Glam Studio, de acolo va porni întrebarea și vă da share-uri pe toate celelalte pagini ca să vă fie mai ușor să răspundeți. Vă doresc o seară cât mai frumoasă. Astăzi am înțeles că este izvorul tămăduirii. Eu sunt romano-catolic, a fost Paștele, dar am ținut și pe cel ortodox, ca să mănânc și o cozonac în fluș și ouă. Că nu degeaba ne îngrășăm noi, să aveți un weekend cât mai frumos și ne revedem la următorul live și o să încerc să fiu cât mai activă pe această parte. Vă pup și vă doresc o seară minunată, să ne vedem cu bine. Pa, pa! Și acum să văd cum închid eu aici. Așa, terminare. Vă pup, pa, pa!